Orice-ar fi să pregătit, nu mă sperie nimic. Orice-ar fi să pregătit, nu mă sperie nimic. Că am valoare mare, mare, să-mi țin cu mine în picioare, în picioare. Să stăm în picioare. Le-am dat valoare la toți, la copii și la nepoții. Să jurăm cu copiii și pe familia lui ce caracter are Maria. Caracter, valoare, tot ce vrei. Orice om îl respectă fără diferență. Ia-o! Că pe oriunde am umblat, obrazul nu l-am pătat. Caracterul meu frumos nu a tras pe nimeni jos. N-am trădat și nu trădesc oamenii care iubesc. Și vă spun o vorbă mare, obrazul nu e de vânzare, de vânzare.